Orașul poate fi acasă, sunt oameni care îl fac așa să fie, căci nu-i despre metri pătrați o casă. Acasă e despre suflet și iubire. Tocmai de aceea Duomo construiește cu multă grijă și cu dăruire, pe primul loc punându-te pe tine. O casă mare pentru fericire, într-o lume în care toate-ți cer să fii perfect. Există un loc unde poți fi chiar tu al vieții arhitect. Casa ta e locul unde poți fi tu, casa ta, unde alegi cu sufletul. Casa ta e locul unde poți crea lumea ta, lumea ta. Casa ta, Duomo. casa ta, Duomo. casa ta, Duomo. lumea ta, lumea ta.